sunt Natalia Cheptenea. Aici vorbește Moldova. În acest platou aducem oameni și istorii care fac să vorbească o țară întreagă. Igor Radu din Strășeni spune că de mai bine de o lună viața lui s-a întors pe dos. Bărbatul a rămas fără tot ce avea mai scump. Soția l-a părăsit, luându-i cu ea și pe cei 4 copii ai lor. Vica a furat copiii de acasă. Ei, dacă s-au apucat pe drumul ăsta, a lui iubia și pe dânsul, dar s-au iubesc mai departe. Igor crede că vinovat de necazul familiei lor este amantul soției. Din spusele lui, planul evadării Victoriei de acasă a fost pus la cale chiar de noul ei iubit. I-am spus, Vica, întoarce-te înapoi. Eu nu vreau să se întoarcă înapoi, s-a dus acolo. Igor zice că după plecarea de acasă a Victoriei, el nu mai știe nimic despre copii. Eu mă tem să nu-i bată, să nu-i căleșească. Astăzi, bărbatul trăiește cu gândul că nu-și va mai vedea fetele niciodată. Mai mult, el este convins că viața fiicelor este în pericol, atât timp cât ele sunt în grija mamei lor. Mi-e dor de copii și vreau să-i văd să vie înapoi. Eu copiii vreau înapoi, dar eu las tăi la iubit. Ce spune Victoria despre plecarea ei de acasă? Unde sunt acum femeia și copiii ei? Cine este noul ei iubit și ce acuzații va aduce el în adresa lui Igor? Dar și ce alte detalii neașteptate vor ieși la iveală în această poveste? Aflați astăzi! Igor Radu spune că de ceva timp nu mai știe unde sunt cele 4 fiice ale lui și se teme că nu le va mai vedea niciodată. Mai mult, el își face griji pentru ce s-ar putea întâmpla cu fetele lui. Igor a venit în această seară la noi, haideți să-l încurajăm. Zi-mi, te rog, cum s-a întâmplat că, uite, astăzi tu nu știi unde sunt cei 4 copii ai tăi? Cum vă spun, au venit, eu eram cu socru acasă. Și a venit o femeie, Maria Olaru, s-a jelut a mea la Chișinău, la Maria Olaru, că n-are unde trăi, că probleme, mă bate soțul, obiejduiesc, dar asta nici nu a fost. Dar tu știai că ea are de gând să plece? Da, eu știam că asta cu domnul, cum, amant. Deci ea te-a prevenit că eu nu te mai iubesc, Igor, mă duc la alt bărbat și iau și copiii. Sau cum a fost? Eu venit acasă la noi și au venit și au luat copiii și nu au spus unde îi duce. Tu erai de față? Da. Când ea și-a adunat bagajele, da, i-a adunat, da, și pe copii și-a, da, plecat. De ce zici că ea ți-a răpit? Da, păi eu vin cu bărbatul acela. Nu a spus nică și a încarcat tot ce a avut ea, frigider, plitcă, și tu ai stat cu minte și te-ai, da, uitat? Ai încercat să o oprești? Încercat, dar nu a putut, nu a vrut să o oprească copiii. Nici. Dar copiii ce spuneau? Fetele ce spuneau? Plângeau. Plângeau? Da. Spui că a venit împreună cu amantul ei? Da. Deci tu știai că Victoria are un, da, alt bărbat în viața, da, ei? Da. De mult timp știai? Nu ne-au spus nică de mult, cam de mult ușor, cred că se întâlneau. Dar tu de cât timp știai despre asta? Din luna... Câteva luni de, da, zile? Deja știai? Ea te-a anunțat sau ai aflat din alte Eu surse? Am aflat, eu am sunat-o pe soția, eram la serviciu. Uh-huh. Și am sunat-o, zic că... Vica, dar unde ești? Vica îmi spune, eu sunt la cumătra Silvia. Dar zic, ce faci tu la cumătra Silvia? Beau un ceai. E, am tăcut și eu, ceai. Zic, dar spune cumătra Silvia să stau de vorbă cu dânsa. Dar e la viceu, s-a dus. Și tu cumva ai înțeles ce se întâmplă? Deja aveai bănuieli, da? Atunci când primești astfel de răspunsuri, deodată ți se include și intuiția și toate bănuielele. Uite, hai să vedem ce le-ai povestit mai devreme colegilor mei despre căsnicia voastră, dar și despre cum ai aflat că soția ta are un amant. Atenție la ecran. Până amuia, n-am știut ce faci ea. O sun o dată, o sun două ori, nu răspunde, mă sună înapoi. În loc să iei telefonul Vica, a luat telefonul el și îi spune: dar tu cine ești? Dar tu cine ești? Și răspunsul în locul lui Vica: tu cine ești? Eu sunt bărbatul ei.
mă iubești, eu pe dânsa, tu nu ești bărbat. Tu obiectești pe dânsa. Nu am bătut-o, nici n-am alungat-o. Era cu ochii vine să aveți și o vint într-o zi acasă aici. Zic, da, unde vica, unde ai fost o atâtea zări? Ori tu ai amant și pe mine nu mă iubești. Nu răspuns nicăși. Dar de aici să te cu telefonul în mână. Vine, zice, iară, nu a fost gine cu mine, nu a fost gine aici, cred că și niște și. L-au iubit pe dâns, cred. Dar tu aflând deja despre acest bărbat și despre relația ei și știind că din când în când mai pleacă la el, tu ce gânduri aveai? Eu nici nu mă gândeam că aș ducă așa pastăiană la dânsul. Tu credeai că o să-i treacă? Da. Crezi că mai ai puteri să o ierți? Nu cred, nu vreau să o iert, că atâta a răbdat cât a fost cu dânsul, se întâlneau, nu și fășeau ei. Nu vine să ne spui de fel, nu vine să ne spui. Deci că... șanse pentru a vă reface căsătoria nu mai sunt. Așa înțeleg, tu nu-ți mai dai nici ție, nici ei. Dar zi-mi, te rog, știu că voi trăiați în aceeași casă cu tatăl Victoriei, cu socrul tău. Da. El știa de tot ce se întâmplă între voi? Că Victoria și-a făcut un amant? Da. Da? Nu vine nopțile întregi, el socrul tot așa e de față că nu vine nopțile. Cu sară și nu vine sutcă jumate acolo. Da? Deci de mult asta era? Da. Dar de cât timp sunteți căsătoriți voi? 12 ani. Și ea de 12 ani, iată, avea acest comportament în căsătorie? Sau abia acum, uite, s-a schimbat acum, totul? De când l-a întâlnit pe acest bărbat, deci ea s-a schimbat. Până atunci era o femeie, o soție iubitoare, nu ați avut probleme? Nici probleme, nici face tot gospodăria acasă, face tot. Zi-mi, te rog, uite acum cu mâna pe inimă. Tu ai ridicat la ea mâna vreodată? Nu. Vinem de la lucru, vinem, aducem banii. Mă ducem cu ziua, mă chema oamenii cu ziua, aducem bani acasă, la în familie cu șibă. Câți ani ai, Igor? 42. 42. Ești tânăr încă. Te-ai gândit să-ți refaci viața cumva? Nu știu. Sau acum încă rana este prea... Rana încă mai... Te doare încă. Da. Încă nu te mai poți gândi la altceva. Vrei să treacă, să te liniștești, probabil. Dar vroiam să vă întreb, dumneavoastră, de ce ea a mers la un amant? Spuneți că munciți, bani aduceați, de bătut nu băteați. Care a fost motivul, după părerea dumneavoastră, că ea totuși a căsat un amant? Ea se ducea cu dicusară la dânsul și nu spunea nică. Și am auzit din vorbe că eu o bat, că o cărăsc, că probleme mari. Și se ducea la dânsul. Copiii în familie erau bine? Mergeau la grădiniță, la școală? Da, la școală. Domnule Vârlan, vreau să vă răspund eu în locul lui Igor, se poate? Este o vorbă ce-i drept în rusă. Сердцу не прикажешь. Иногда так бывает. У батраник вини лапрел, зиш, яка не сводим, перманент ку анел. Че, ди че ну ва мпакаца? Зиш, ка ачал, каре не мпака пе ной умурит. Мă iertați. Nu, trebuie să și glumim ca să-l facem. Uite, în sfârșit am văzut și un zâmbet pe buzele lui Igor. Mă bucur că cumva încercăm să te scoatem din această stare sentimentală, pentru că te înțeleg foarte bine. Să vii aici cu inima zdrobită și încă să nu-ți vezi copiii, e greu. Când ultima dată ți-a dus flori soției? Numai de 8 martie. Dar îi aduceai, nu? Deci aveai grijă să-i aduci măcar de sărbătoare flori. O duceam când avea 8 martie, de când nu aduceam. De când, Dar de ce? Nu avem timp așa... M-ați zădărât iarăși. Doi prieteni stau de vorbă, unul zice, și tu știi că donat la 8 martie cu soția ta? Și dacă nu-i la dânsă 8 martie? Așa. Vă întrebam de socrul dumneavoastră, Igor, pentru că a venit și el în această seară aici la noi. Da. Socrul lui Igor a venit, așa cum am zis, în această seară la noi, dar nu pentru a-și susține fiica. Ce-l face să fie de partea ginerilui său, aflăm imediat. Domnule Petru, vă așteptăm.
Petru, am fost uimită să aflu că astăzi ați venit aici în platoul nostru să vă susțineți ginerele și nu fiica. Da. Cum așa? Că e mai cu minte și mai albi. Da? Da. Deci în această poveste credeți că Igor are dreptate și mai puțin Victoria? Foarte, foarte. Dar cum e Igor? Vă rog să ne-l descrieți. Lucrează, are isea, dar fiica a luat alt drum și astea sunt problemele. Și ce credeți despre drumul pe care l-a luat fiica dumneavoastră? Ei, cum? Este o cale greșită? Foarte. S-a dus cu alt bărbat, isea, vei la divorț, isea, și o trăit 12 ani. Dar cum credeți, fiica dumneavoastră a fost fericită alături de Igor? Ar fi avut motive să-l părăsească și să-și găsească alt bărbat? De când are 11 ani, totuși 11, de atunci nu a lucrat nimic. Nimic, numai cât întreține familia Igor, întreține. Păi nici n-avea cum să lucreze, a făcut 4 copii, i-a născut, da? Practic, da? Nu a avut când să iasă la munci. Da, da, nu știu cum să vă spun, dar e cam o lua în stânga și isea și nici nu spune unde se duce, cum pace, cum isea. Așa făcea întotdeauna, domnule Petru, sau da, doar în ultime perioadă? Da, de când era de necăstorită, să zice, așa făcea. Domnule Petru, dar cum puteți să o descrieți pe Victoria ca mamă? Nu se poate ca să fie mamă ea. Are 4 copii, cum nu se poate să fie mamă? Ei leapă, dar se ca un animal și se așa. Le-a pădat copiii și au plecat. Păi stați puțin, că nu i-a lepădat. A plecat cu tot cu fetele acum. La noi cât o trăit, lepădat fetele și ies sub ce. Des? Da, păi, de 2 ori pe săptămână, 3 ori pe săptămână, e pleca și se nici nu spune la nimeni, nică și este așa. Și pe cât timp, timp pleca, domnule Petru? Pe 100, pe 100 jumate. Și atunci fetițele, de ele cine avea grijă? Cine le făcea mâncare, le spăla? Eu, ginerile, aveam grijă. Scula iesea mai mari de școală și este așa. Le facem ceai, le facem pâine cu unt, tot, le pregătim. Dar știați unde pleca Victoria, iată, ziceați da, că... Da, ei și spunea, unde pleca sau... Dar când revenea acasă, nu o întrebați? Știu că amanții cu isea... Chiar vă spunea în față? M-am dus cu amanții? Ei, spunea în față, da, așa e. Dacă, dar o întrebați când dacă revenea? Dacă șuieră strășeniu isea de faptele astea. Îmi pare rău, domnule Petru, că este vorba de fata dumneavoastră și chiar un tată să nu vorbească așa de fiică. Nu, dar eu și nu vreau să o văd în ochi. Nu mai am spus vorbile astea. E o cale oarecare. Ori du-te, ori rămâi. Ea că s-a dus nevasta din viață, eu putem să-i se așa, că liber și dar nu fac prostiile astea. Voi toți locuiați într-o casă. Da. Și acum vă rog, dar să fiți sinceri cu noi, să ne spuneți, Igor vreodată a ridicat mâna la Victoria? Nu. El e cu minte și nu a ridicat niciodată. Niciodată. Doamne, fiecare e genere să aibă așa un socru, cum îl lăudați dumneavoastră pe Igor, dar da, mai puțin ca și tată. Este milionar, e nepotul Rockefeller și e el, tată. De unde s-a luat așa? Cine? Că... o trăit în Strășeni și am uia cu Maria Olar, nu știu, mai cine e asta și este așa. Și au venit și ca niște tălhare. Raz? Și ca niște bandiți, ca niște așa. O intrat, o îngrază și raz, o încărcat și așa. Asta în ziua ce e când a plecat Victoria de acasă, umit, da? Umit, și amantul ăsta, cât și nu l-a părit pe Igor, la mine mă făcea în tătfelul și așa. Serios? Deci a plecat cu scandal? Asta, ginerile da. Nou, faci cunoștință cu tata fetei, așa da, e. Da, da, da. Da. Ai, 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 tata. Colegii mei au fost acasă la voi. Da. Haideți să vedem cum trăiți.
Igor Radu spune că acum 6 luni împreună cu familia s-au mutat în casa socrului. El și soția sa, Victoria, planificau să repare locuința. Că eu cu soția i-am spus că e, ne spune că ia ca să facem fereastra, ușile, de sticlă pachet, sib cald. Da, am avut planul cu dânsa. Să facem așa, astea, fereastră, ușă, schimbăm. De când s-au mutat în casa socrului, Igor, care lucrează la reparația drumurilor, spune că a luat și câteva credite. Din împrumuturi, soții au cumpărat mobilă și electrocasnice. Au luat frigiderul, plitca, mașinca de spălat, microunda care de încălzit. Că eu am plătit balonul de gaz, și balonul i-am eu și gazul i-am eu și o luat tot și s-a dus la amant. Dar amantul, în afară de organul care își face copii, mai are ceva? Eu, după cum, după spus că el nu lucrează, patru copii, și el numai să ia, că să-l pui pe Igor la alimente, da? Și să prânească, și, și să rămâi Igor cu părinică. Nu, domnul Igor, tatuni, copiii acasă, la mătar, la tata, la bunelul, te rog frumos, ăștia sunt doi vagabonți, acolo trebuie de dat câte o spravcă la fiecare. Ei n-au pâine în casă, cum au luat frigiderul și balonul de gaz al lui tata? Ia, crești copiii să ai o cană de apă la bătrâneți. Dar zi-mi, te rog, Igor, le-ai spus colegilor mei că ți-ar fi frică cu ce s-ar putea întâmpla cu copiii tăi acolo, alături de mama și de noul ei iubit. De ce? Crezi că prezintă un pericol amantul soției tale sau poate chiar mama? Eu eram în casă și au venit toți buluc și au vrut să mă palească pe mine. Că de ce am obiejduit pe dânsa, de ce o bat? Ia că numai pentru asta el a vrut să mă... Mie mi se pare că de la un om bun, de la un om cum se cade, nu fuge nimeni. Ar fi mai ok să ascultăm și părerea soției, ca până la urmă să vedem noi. Chiar acum. Cine și chiar acum, ce face și cum face. Astăzi discutăm despre Igor Radu, care spune că familia lui s-a destrămat din cauza că soția lui, Victoria, și-a găsit un amant. Mai devreme, Igor ne-a povestit că femeia i-a luat copiii și interzice să se vadă cu ei. Mai mult, el crede că întregul plan a fost pus la cale de noul iubit al Victoriei. Tatăl femeii, care trăia împreună cu ei, a luat partea ginerelui și spune că fiica lui nu este o mamă bună pentru cele 4 fetițe. În această seară vom auzi și un alt om apropiat Victoriei, care va face dezvăluiri șocante despre femeie. Iar acum a venit momentul să o cunoaștem pe Victoria și să aflăm ce a făcut-o să evadeze din propria ei casă. Ea va intra acum în platoul nostru împreună cu noul ei iubit. Victoria, Sergiu, vă așteptăm. Bună seară! Bună seară! Bună seara! Bună, bună! Bine ați venit la noi! Bună seara! Vă rog să luați loc. Sergiu, ce surpriză să te revăd din nou în acest platou al nostru. Așa-i viața. Mă bucur pentru tine. Igor, tu ai purtat așa pe Victoria vreodată? În brațe? De la mine, nu, nu. Zi-mi, te rog, tu, Sergiu, așa o porți mereu? Da. Da? Din prima da, zi? Da, și copilașa, și pe ea. Victoria, de cât timp vă cunoașteți? De o lună jumătate. De o lună jumate? Sunteți împreună? Da. De când te-ai mutat cu Sergiu, da? Da. Dar vă întrebam de cât timp vă cunoașteți? De o lună jumate. Numai de o lună jumătate ne cunoaștem. Sunteți împreună, dar de când vă cunoașteți? Și cum v-ați cunoscut, dacă puteți să ne povestiți, vă rog? Ochii. Ochii au făcut toată bucuria. V-ați cunoscut undeva întâmplător, pe rețele de socializare? Prin Messenger. Da, da. Pe rețele de socializare, da? Da. Victoria. Da. Așa a fost? Da.
Și ți-a plăcut de serge? Mi-am îndrăgostit la prima vedere. Tu privești Vorbește Moldova? Da. Tu știi că Sergiu a fost eroul emisiunii noastre. Zi-mi, te rog, cum te-a convins Sergiu să fie împreună cu el? Asta a fost atașarea, stima, respectul față de copii și copii, fetele mele, eu am 4 fetițe, s-au atașat, fiindcă fostul meu soț nu i-a dat căldura părintească, cum, de tată, căldura și e care s-o liei, s-l iei în brață, s-l ia linte. El tot timpul, bunelul într-o parte, s-a uitat la televizor și spune, tășeți mai încet, că se face gălăjie. Da, fetele, de mă rog, să mai joacă, să mai... Ca copii. Zâmbesc, da. Și Igor, din partea asta, vine de la serviciu și se uita numai pe telefon, pe Facebook. Nici nu trăgea atenția la fete. Totuși, vreau să te întreb, tu ai căutat să pleci de acasă? Ai căutat să găsești un alt bărbat în viața ta? Eu, cum să vă spun, am simțit în suflet, când l-am întâlnit pe Sergiu, am simțit o atașare, o plăcere, o mângâiere. Cum-ți vin eu acolo, cum la Liova? Păi dacă ți-i doar vină la Liova? Sora mea, într-un fel, a vrut ca să îmi ia copiii de la mine, să mă dezică de mamă. Mașini cu un bus alb, un încărcat tot și o avotie, frigider, plitc, probleme, mă bate soțul, obiejduiesc, da, asta nici nu a fost. Dar tu știai că ea are de gând să plece? Da, eu știam că azi cu domnul, cum, amant. Și că au luat alt drum și... Așa făcea întotdeauna, domnule Petru? De când era de... necăstorită, să zice așa pe ce. El nu lucrează, el nu lucrează, 4 copii și el numai să zicea că să-l pui pe Igor la alimente. Da? Bună seara! Bună seara! Victoria, de cât timp vă cunoașteți? De o lună jumate. Ochii au făcut toată bucuria. Și s-a mi-am îndrăgostit la prima vedere. Vreau să te întreb, este adevărat că tu nu-i permiți lui Igor să se vadă cu copiii? Nu. Nu este adevărat. Eu îi dau voie să se vadă, dar de ce să nu? Dar el a vrut să se vadă cu copiii. De când tu ai plecat de acasă? Ți-a spus, uite, vreau să văd unde sunt copiii mei. Igor, ți-a spus așa ceva? Și... Igor, spune tu i-ai cerut Victoriei să te vezi cu copiii. Ce-ți-a spus Victoria să nu te-a plăcut copiii? Doamne, ești... Eu vreau să-i văd copiii. Poftim, care-i problema? Vin. Da, dar eu cum ți-am spus că Igor... Cum să vin eu acolo, cum la Liova? Păi dacă ți-i doar, vină la Liova. Așa am bani de pasean să vin cu taxiul. Am numai, stai că-ți spun eu, deși să vii e cu 4 fiecea și nici la scheltui pe drum, ca când tu ești unicul. Doamna Victoria se duce seara cu taxiul la domnul Sergiu. Dar de ce mă duceam? De-i păi spui. La domnul Sergiu se duce. Și nu spune unde se duce el. Și cu cine? Eu lucram la... Eu lucram la serviciu și... am sunat-o pe Victoria. Că Vica, unde ai fost atâtea sări? Că ori... trăiești cu mine, ori cu amantul și-ala. Dar știți unde locuiesc copiii astăzi? Am aflat. Unde sunt? La Liova. Noi deodată nu știm Liova. Unde locuiesc, cum locuiesc. Când o telefonat Igor, înseamnă că se așa. Eu spus că nu mă căuta și se așa, uitați din numărul ăsta. Așa a spus... Da. Dar de unde Victoria, aflat? Este adevărat? Nu. Și el o spus tot așa. Ia ca domnul, e de față. Nu mă căuta că... Ia, o plecat. Mai devreme ați spus să-și aleagă calea. Ori rămâne cu dumneavoastră, ori pleacă la iubit, da? Ia, le-ți plece.
Pe dumneavoastră, cine vă încurc să vă vedeți copiii? Eu plecat cu domnul și era copii, ei, Victoria, când s-a dus la dânsul, se întâlneau. Apoi Victoria nu ne spunea nicăunde să duce. Aici merge vorba de copii. Apoi de copii. Eu ți-am permis ca să te vezi copiii de când s-a dus Victoria. Ați văzut copiii de când s-a dus Victoria? Nu. Păi dacă vă interesează copiii... El nici nu știe unde-s, Maca. Păi știe că-s la Lioba. Nu știe unde-s. Nu știm în ce... Dar cum a spus că a aflat? Știe, păi... O să revenim și la această întrebare la final. Până atunci, Sergiu, tu și Victoria și fetițele ei locuiți împreună. Din câte am înțeles. Da. Zi-mi, te rog, pe tine, nu te sperie această responsabilitate? Erai tătic al unui băiat care stă el cu mama. Acum, nu mă sperie. Brusc, trăiești cu patru copii. Nu mă sperie pentru că deși că eu iubesc foarte tare copiii. Într-o lună și jumătate ai înțeles acest lucru? Da, eu am înțeles. Dar uite, ideea asta că propriul tău copil stă undeva departe cu mama lui, dar degrabă tu... să fii lângă mine și eu. Dar tu crești copiii altora. Unii să crească patru fete, să crească și un frățuor. Haideți să vedem cine ați povestit despre începuturile relației voastre mai devreme. Atenție la ecran. Timp de o lună jumate. Ne-am văzut pe cameră, cu messenger la telefon. Am vorbit cât am vorbit, ne-am întrebat unul pe altul. Și ochii ai? Unul cu altul. Eu i-am spus că prui, el i-a spus că prui. Eu i-am spus, i-am dat întrebarea, cât mă costă pe asta așa? M-am dus cu taxiul, m-am dus la persoană, dată, Victorița, iubita. Și când a ieșit din taxiul, în brațe, m-a cuprins, m-a sărutat. Și de atunci mi-a uitat tronc la inimă, da. Și eu cu lacrimi mi-am spus, ești a mea. Am simțit o căldură, am simțit, nu ca respingere, cum făcea soțul. Ne-a uitat unul la altul în voi, am lăcrămat amândoi, ne-a cuprins, ne-a sărutat, până la dus și bătrâneță rămâneam. Tu ești foarte fericit. Da. Eu am uitat mai liber, nu știu, cu Igor parcă eram în stres, așa ne-a intrat în inimă. Sergiu, într-adevăr. Sergiu și Victoria, dragoste trece ca pe ticăreala. Nu vă spărați, o să treacă. Nu cred. Dar să știți, dacă vrea să sunteți haiduc și aveți bani, numai decât plătiți tur-retur lui Igor. El o să vină să vadă copiii, dar dumneata ai rămâi cu nevasta lui. Da, și să-i plătiți cu sunt de acord. Mulțumesc. Mulțumesc. Nu m-am așteptat. Asta a fost surpriză, nicăi n-am dorit-o eu. Tata Petru, Igor, duceți-vă acasă. Da, o mică întrebare la Victoria. Nu vi-e frică că prea scurt poate să dureze această dragoste? Pentru că ea a apărut așa spontan și mare, să nu dispară cumva, nu vi-e frică? Nu mi-e frică deloc. Uite, hai să auzim ce ne-ai spus tu mai devreme despre felul în care au primit fetele, l-au primit pe Sergiu. Atenție. Câteodată îi spune tată și nu le da, nu ca cum măsura mea că a spus că și cu Nicolae că măi, Sergiu, că tu obligi copiii să-ți spună tată. Nu-i corect. Sergiu n-l obligă. Fetele singure la dânsă, dau la divorț, copiii o să-i creștem împreună, copiii până ce o să-i trec după familia mea, după divorț, și apoi de-am o să ne căsătorim, o să ne cununăm și de-am o să trecem după familia
lui Sergiu. Să joacă cu copiii. Copiii de-a moși au intrat în inimă. Ceea ce pe mine mă încordează personal și ți-o spun așa ca o femeie, este că vei trece copiii în familia ta, iar mai târziu în numele lui Sergiu. Crezi că este corect? Totuși tatăl lor, asta tu ai plecat de la tatăl lor, dar el rămâne tatăl lor. De ce trebuie să le treci în numele unui alt bărbat? Poate să rămâie și în familia lui Igor, eu nu sunt potrivă. Păi eu asta ne-ai declarat mai devreme. Că nici nu este posibil să schimbați numele copiilor fără acordul tatălui biologic. Fără acordul tatălui nu este posibil acest lucru. Deci trebuie să aveți motive foarte întemeiate ca să schimbați numele copiilor fără acordul tatălui. Și nu cred că este bine acest lucru. Vreau să vă mai zic că totuși există, în afară de faptul că vă căsătoriți, aveți o responsabilitate foarte mare. Sunt 4 copii care vreau să vă spun, doamna... Partener este ușor să găsiți, mai greu e să găsiți tată pentru copii. Tatăl biologic este el. Asta este important, trebuie să înțelegeți clar, să faceți tot posibilul ca tatăl copiilor să contacteze permanent cu aceste fete ale dumneavoastră. Victoria, dar mai devreme chiar tatăl tău ne-a spus că tu nu ești o mamă bună și că ai consumat chiar alcool în exces. Aici e o poveste cu sora mea și cu Nicolae, care trăiește la Germania. Într-un fel, au vrut ca să îmi ia copiii de la mine, să mă dezică de mamă. Chiar așa o școală diabolic? Da, da. Cei mai apropiați oameni din viața ta, sora și tata? Corect, da. Și e o singură soră. Eu și mai mică decât mine cu Sergiu, dă-mi voi să vorbesc eu. Și e mai mică cu 7 ani, mai mică ca mine. De ce ar fi pus la cale un asemenea plan? O aflat că noi ne-am mutat în Lova. Și e Nicăta și Nicolae și Tania. Să ne trimată nouă clienți. Da, adică să-mi ia copii într-un fel și să mă dezică de mamă. Ca să o voia, ca tălhare. Domnule Petru, dar este un grăunte de adevăr în tot ce spune Victoria? Asta v-ați pus în plan cu fata dumneavoastră mai mică? Să-i luați copiii Victoriei? Plan, dar eu vă spun că ei nu-i mamă bună, copiii noștri o duc bine acolo. Astăzi vă povestim despre familia Radu din Strășeni. Igor o acuză pe soția sa, Victoria, că i-a răpit copiii și a fugit în brațele amantului. Tatăl femeii a luat partea ginerelui și declară că fiica sa este o mamă rea și consumă alcool în exces. Victoria, la rândul ei, spune că toate acestea sunt minciuni și afirmă că a fost nevoită să evadeze de acasă pentru că tatăl și soțul o agresau. Acum femeia se declară foarte fericită alături de noul ei iubit, care îi răspunde și el cu declarații de dragoste. Acum o vom auzi pe sora Victoriei. De partea cui este ea în această poveste, aflați imediat. Tatiana se află în Germania, unde locuiește de mai mulți ani, așa că vom vorbi cu ea de la distanță. Tatiana, bună seara, ne auziți? Noi vă vedem! Bună seara! Tatiana, uite, ce poți să ne spui despre situația în care au ajuns cei mai apropiați oameni ai tăi? Știai că Victoria l-a părăsit pe Igor și a plecat, uite, la Sergiu împreună cu copiii? Nu m-am gândit niciodată că ea o să parcurgă la acest pas, deoarece avea o viață normală în familie. Igor este un soț foarte bun, un tată grijuliu. Mie chiar îmi pare foarte rău că ai implicat și copiii în toată istoria aceasta. Dar de unde știi că de bun era Igor, tu fiind plecată de mulți ani în Germania? Sora ta ți-l lăuda, spunea că este fericită alături de Igor. Și în general, cât de apropiată erați cu sora? Ce-ți povestea Victoria în general? Noi comunicam zi de zi cu doamna Victoria și cu nepoatele și cu cumnatul. Eram zi de zi prezenți pe internet, făceam lecții împreună cu nepoatele, eram mereu alături de ei, nu fizic, dar
sufletește era mereu alături de această familie. Era mereu prezent acolo. Așa a fost Victoria? Eu cu sora foarte rar discutam pe... M-a pus încă și m-a blocat pe Messenger. Nu este corect. Mm-hmm. Nu este corect de aia pentru că puteți întreba fetele, ele o să vă spună, facem lecțiile împreună. Apoi lecțiile pășea pe numărul lui Nicolae, dar nu de pe numărul tău, fiindcă tu pe mine m-ai blocat pe Messenger. Nu, uite, l-am blocat cu ultima lună, pot să spun, deoarece tu nu-i faci. Vorbești foarte mult de mine, cu foștii mei prieteni. Faci distracție acasă, pui fetele să spună minciunile, pui împotriva mea. Asta pe mine cel mai tare mă deranjează cu tu copiii. Îți bag joc de copiii tăi. Da. Ea foarte greu să consumă alcool, nu vine pe acasă nopțile, două, trei zile nu vine pe acasă. Și folosești violent asupra copiilor și instigă la ură. De unde știți, Nicolae, Tatiana, despre asta, fiind la Igor, mii de kilometri distanță de acasă? Ne-au povestit prietenii fetelor, ne-au povestit cum că doamna Victoria le bate și le trimite afară pe frig, le trimite dezbrăcate ca pedeapsă, pentru că nu mai spune așa le pune regulile lor. Ce învață voi cu mișunile? Dar voi de unde aveți atâtea contacte? Chiar și cu prietenele fetelor? Cum poți să trăiești cu toate din Germania? Noi suntem mereu la curent cu situația nepoatelor. Mereu ne-am interesat în legătură cu ei. Și vreau să vă spun că de multe ori am vorbit și pe ascuns ca să ne explice situația care reprezintăm în familie. Ia uite, vezi cum vreți mă îngroați. Noi ne luăm responsabilitatea să o dezicem de mamă pe doamna Victoria. Dacă domnul Igor nu se simte în stare să crească cele patru fete, noi o să intervenim. Nicolae, Tatiana, acum o să vă opresc exact în acest moment. Nicolae, da. Tatiana, ambii păreți oameni inteligenți care răspund pentru ceea ce le iese din gură. Zi-mi, te rog, Nicolae, care ar trebui să fie motivele pentru care Victoria ar trebui să fie lipsită de drepturile ei părintești? Ea foarte des consumă alcool. Este foarte agresivă, este foarte violentă cu copiii ei, cu proprii ei copii și cu cei din jurul ei. Prin ce probați asta? Prin ce probați dumneavoastră ceea ce vorbiți acum? Igor, am și văzut pe toți noștri, am și auzit de la vecini, de la neamuri și cunoștințe. Vă dați seama că doar prin vorbe nu puteți să o lipsiți pe Victoria de drepturi părintești. Ea profită pe seama copiilor, deoarece ea are un plan pus în cale cu amantul ei. Și care ar fi profitul ei? Eu să aici dacă ceva. Profitul ei ar fi că și-au propus să facă bani ușor. Cum? Ei vor să câștige bani de la oamenii de peste hotare, să-i se facă milă că are patru copii și a dat cineva afară din casă. Și ca ei să-și poată cumpăra un apartament în Chișinău cu trei camere, ca să nu muncească. Tatiana ne-a pus la dispoziție o înregistrare audio. Să o ascultăm acum. Voi aveți de gând stați acolo un pic, mai mult timp, așa-i? Până în primăvară. Da, până în primăvară. Și în primăvară noi ne mutăm la Chișinău, la oraș. Da, în Chișinău unde vă mutați? Zic, ați găsit deja unde stați în Chișinău? Sau vă duceți cu gazdă? Nu gazdă, apartament ați cumpărat, 3 odei. Cumpărați? Da. Băi, de unde bani? Că ăsta e foarte scump. E la ajutor. Da. Nu cred eu că ajutorul chiar e 40.000 de euro. Poate și în Europa și peste tot. Și vedeam o lume, a spune, deschideți un bagaj. Nu e nici ca teatru. Bravo! Teatru în școală! Secret de ciudă! Victoria e cu mine! Vorbesc, ies! Domnule Petru, dați-i voi să vorbesc! Trebuie patru îngropată aia ca așa! Eu ne-am băgat capul la puțin. Ia spuneți, vă rog frumos, câți ani aveți și de ce nu vă faceți copii și vă bați capurile din nepoți? Asta vreau să știu!
Îți fac un geraș care sunt chinuit. Cum poți să stau indiferent față de copilul meu cu inimă ca inimă care vrea să profite de pe urma lor? Eu toată viața am muncit, noi toată viața am muncit. Nimeni nu mi-a dat apartament gratis, cum voi sperați. Cum va de joc de copiii ăia, mâini, poimini, cum ia fugi cu tine, o să fugă cu altul, ci rămâni copiii ăia. Spune-te un frumos, boșele tele. Au nevoie de un bunic, au nevoie de o educație. Te rog, nu sunt amoi, te sticlea de lumea. Nu mai fi obrazul prost, nu mai vorbi pe stăinii. Stai, le-ați dat o întrebare, domnul Tania. Sora mea obligă copiii ca să-i spună la un om străin, tată. Tată este ala care i-a crescut, nu ala care... Eu m-am obligat? De unde-i luată-te o asta că am obligat să le spui tată? Da, am înregistrare. Tatiana, vreau să te întreb, dacă copiii nu vor ajunge în grija voastră, a ta și a lui Nicolae, așa cum ne-ați anunțat că sunteți gata. Ce crezi că ar fi mai bine să fie cu ei? După părerea mea, eu cred că ar fi mai bine să stai cu tatăl lor, deoarece el muncește. Dar eu nu muncesc, Tania, stai un pic, dar eu nu muncesc. Angajamentul ca să primiți bani, ca să ai o business. O să plătim o femeie, ca să ai un. Deci pentru ca să decazi din dreptul părintește o mamă, trebuie să ai probe clare, cineva să vină cu intenția de a fi decăzută mama din dreptul părintești. La ziua de azi eu nu văd. Noastră aveți niște, mă rog, ați auzit de neauzite, cumva... Au niște fantazii. Trebuie să fie probate lucrurile astea. Ceea ce este important, pentru că dacă ei se iubesc, clar că nu pot să le interzici să iubească și să locuiască împreună și nu pot să o impui pe Victoria să locuiască împreună cu Igor, dar este important ca tatăl copiilor, Igor, să monitorizeze foarte îndeaproape și la intervale foarte mici cum sunt copiii aici unde sunt ei. Domnule Mărlan, și mai este încă o întrebare. Atât timp cât Victoria ne-a declarat aici că vrea să divorțeze de Igor și să se căsătorească cu Sergiu, la divorțul părinților, copiii vor fi întrebați cu cine vor să rămână? Deci atunci când se desface o căsătorie obligatoriu, se stabilește locul de traie copiilor cu mama sau cu tata. Dar mai nou, copiii sunt întrebați. Copiii sunt întrebați la orice vârstă, la ziua de astăzi, în dependență de gradul lor de a înțelege lucrurile. Clar că copilașul de 3 ani și de 5 ani, de 5 ani deja poate fi întrebat și el, dar fetițele de 10 și 12 ani cu siguranță vor fi întrebate și își vor expune clar în instanță opinia lor vis-a-vis. Și opinia lor se va lua în considerație? Sau este obligatoriu. Sau chiar este decisivă? Obligatoriu de către instanță ia în considerație dacă nu este în detrimentul copiilor. Instanța decide că dacă un copil vrea, de exemplu, să stea cu tata pentru că tata îi permite să servească, de exemplu, substanță narcotică, clar că judecătorul nu va stabili locul. Dar nu pare să fie cazul lui Igor, da? Nu pare să fie cazul. Victoria, tu cum crezi? Ce o să răspundă fetele tale în instanță? Cu cine vor vrea să rămână? Eu cred că spui că cu mama. Și atât e de la... De la Nicolae, nici nu vreau să mă uit la ei. Tu-i faci să fie voștri să fie luați, bă? Sergiu, nu te supăra. Ne tale cu dânsa, îi să faci vreo 5 copii încă. Dar ce ai venit tu? Ei bine, dar mai departe. Ca un har, zi? Așa, noi avem doi... Dar de ce n-am sunat eu la poliție? Eu am martor. Ce martori ai, brei? Domnule Petroșa, ne-am calmat cu toți. Avem doi susținători, din câte înțeleg, pe care i-ați adus în această seară cu voi. Da. Vă rog să le oferiți microfonul, pentru că au vrut să ne spună ceva. Deja 2 ani și 8 luni, eu fac, sunt un activist civic. Motivul care m-a făcut pe Victoria să o ajut... Nu te reușine să spui cu mine! E nepus imediat în registrările, unde eu am auzit o singură. Eu rog, Victoria, spui înregistrarea. Ai văzut cum i-a dat inima afară? Eu am cuprins-o și am spus, eu am intrat în casă fix 10 minute. Și eu am cuprins-o și am spus, rabdă până mâine dimineață.
M-am întors înapoi. Deci ați venit aici ca să ne spuneți că Victoria de fapt este o mamă bună și bună, ați ajutat-o bună, pentru că pe dumneavoastră da, cel puțin v-a da, convins și-a făcut un că este o femeie ok. Buni, care are o casă, să mut Victoria, să mut copilașul. Ați ajutat-o și cu această casă. Da. Deci ca să da, înțeleg, da, voi doi acum și cu cei patru copii locuiți într-o casă care v-a fost găsită și da, oferită de această eu femeie. Eu am ajutat ajutorul da, la doamna Maria. Sergiu, nu ești un erou, îți spun. Acum, pentru că în orice moment doamna Maria poate să găsească o altă familie căreia o să-i trebuiască și mai mult această casă și pe voi pur și simplu să vă scoată de acolo. Iar tu, Sergiu, atât timp cât o ceri de nevastă pe Victoria și știi că ea mai are patru copii, trebuie să te preocupi cu căutarea unei case pentru noua ta familie. Ca să nu trăiți din mila unor oameni cu suflet mare. Mulțumim! Victoria, uite, Igor spunea la început că tu nu-i permiți să se vadă cu copiii. Nu e corect. Deci nu este corect. Corect. Zi-mi, te rog, dacă mâine Igor o să vrea să vină la voi, la Leova, acolo, da, o să găsească și bani și timp, o să-i permite să se vadă corect cu copiii? Da, poftim. Iar tu, Sergiu, nu o să fii cumva o amenințare pentru, pentru el? Igor, cel puțin, uite, ai această promisiune din partea lui Sergiu și a Victoriei că îți poți vedea copiii. Eu sper că te bucuri pentru asta și da, o să găsești cât și se poate de repede timp când și vrei, bani ca să-i vezi. Igor, spune-te rog frumos, vă 10 zile în urmă, 12, cum ai închis-o în casa de cultură și i-ai dat așa sub coaste, i-au fugit de la Strășeni, nu te trage aer, două zile că nu, nu ți-a fost eu acasă. În ia după ce scoale. Ia că o vine neagră ca pare. Eu am închis în casă. La casa de cultură. Așa mă și mă rog, este. Bun că eu n-am putut deschide ușa. Ia că când a venit de la... Am o șmietelul ce-ți dau. Am o șmietelul ce-ți dau. Eu am închis în casă de cultură. Am o să-ți dau un contrabă. Deci nu a fost așa ceva, Igor, da? Nu a fost, nu am închis în casă de cultură și spune emisiune. La casa de cultură. De ce a venit e neagră aici? Dar cine a spus? Igor, ia că vine că mai paritază. Nu vin să sunt pui. Eu că te-a sunat a doua. Cine nu vin să-mi spui mie în față, dar nu țăiană. Stop. Eu că te-a sunat a doua pe telefon, ea. Și ți-am spus, Igor, ce-ai făcut? Ce-ai pălit totul pe Victoria? Tu ești că da, eu poate eram bat și nu țin minte. Și nu țin minte. Vica, tu trebuie să vii. Eu nu vreau să-ți răspund. Nu trebuie să-ți spui, dar nu trebuie, că eu sunt bărbatul ea. Nu tu. Așa-i? Da. Avem o situație foarte incertă și pe deloc nu este sfârșit aici, eu sunt sigur de asta. Unica ce mă adresez către mama, Victoria, ați găsit o dragoste, poate, nu știu, o lună și jumătate, din punct de vedere, este mai puțin, să știți cu siguranță despre un om, doar că atunci când plecați la cineva, totuși urmează să vă gândiți cum vor reacționa patru copii, pentru că ăsta este un disconfort enorm pentru acești copii. Eu sunt sigur că își iubesc tatăl. La un moment dat, dumneavoastră i-ați scos din locul lui, din locul lor de trai, permanent, obișnuit, și i-ați dus undeva unde nu este clară situația. Stați la o gazdă undeva și la o casă care nici casa aceea nu se știe ce-i cu ea. E cadou. Nu știu, nu știu. Deci copiii se află într-o situație incertă. Și cel mai important este Igor să-și vadă copiii și el să-și găsească o fericire, pentru că eu cumva cred că aici Igor este un pic nelegiuit cumva sau, mă rog, are dreptul să fie supărat, așa cred eu. Ai făcut corect. Ai făcut alegerea corectă sau cea greșită, cred că timpul o să-ți demonstreze. În orice caz, tu ți-ai asumat acest pas. Până la urmă, familia ta, și aici vorbesc de tată și soră, trebuie să accepte alegerea care tu ai făcut-o. Însă, în conflictele voastre mai vechi, nu trebuie implicați copiii tăi comuni cu soțul tău sau fostul tău soț. De aceea, cred eu că e treaba părinților să vadă cum vor crește și vor educa acești copii mai departe, fără implicarea mătușii, bunelului, și așa mai departe. Columbaș, da, să știi că rămâi cu un inel, cu flori. Și cu patru fete. Patru fete, super. Patru flori este. Da. Mai vine un bujor de mor. Pestoria asta voastră e până la chindie.
Am mâine, Serioja, e în brațe și două până la leoa. Cum am adus-o, așa o duc. Aici încheiem liniște și pace. Vă doresc să-i aveți pe cei dragi mereu alături. La o lună de la imprimarea emisiunii, Sergiu Rotaru și Victoria Radu s-au despărțit. Femeia s-a întors la soțul ei. Familia acum nu mai trăiește în casa părintească a Victoriei, dar încheiază o locuință.